Ce puternici plecați-vă, căci cu noi este Dumnezeu, că iarăși de Nu vreau să a avut dreptate un sârb, nu știm cu comici. Dar a venit paneregia timpul nostru. Dacă se pare că eu o să cotesc produsul masonerii. Iată de la Dumnezeu. Mișcarea ecumenică este o acțiune pe care a inițiat-o, ca să spun așa, au inițiat curentele care încearcă nivelarea religiilor, nivelarea popoarelor, o acțiune pe care masoneria o încearcă de mult vreme. Eu sunt împotriva ecumenismului, sunt cea mai mare erezie a secolului nostru și cred că cel mai bine este să fim foarte prudenți cu ecumenismul, care încearcă nivelarea credințelor, nivelarea spirituală, la nivelul cel mai de jos și distrugerea specificului ortodoxiei. Ecumenismul, ce părere aveți? Păi sunt împotriva, asta discutam. Pe viață și pe moarte împotriva. Ce ecumenism? Ce părere aveți despre secte și Biserica Catolică? Sunt anatematizați, asta este. Nu le garantăm mântuirea, nu putem. Și Sfinții Părinți consideră că sinoade întregi consideră că asta e erezie. O erezie anatematizată nu poate să consideră că e mântuit. Este ecumenismul o erezie? Este. Așa a filmat și Părinte Stăniloae, erezia secolului 20. Și Sfântul Iustin Popovici. Da. Ce părere aveți despre ecumenism și despre rezultatele întâlnirilor ecumenice de-a lungul timpului? Ecumenismul este, așa cum spun și grecii, cea mai mare erezie a secolului nostru. Și așa și este. Pentru că ea vine cu niște idei generoase să ne unii pe alții. De ce să ne certăm? Să avem rugăciunea comună, să rugăciunea împreună ajunge la urechile Domnului și mai departe, lucruri care sunt amăgiri idolești, amăgiri diavolești. Noi suntem puțini, dar suntem biserică întreagă. Nu ne nesește nimic, nu ne avem ce împrumutat la protestant, dar nici la catolici, nimic, absolut nimic. Biserica noastră o credem și o înțelegem întreagă, are toate dogmele drepte. Toată tradiția veche, apostolică și sobronică a Sfinților Părinți. Și are toate canoanele, are toată tradiția liturgică, canonică, dogmatică și istorică. Tot ce ne trebuie avem în biserica. E biserică care a mers pas cu pas după tradiția evanghelică și apostolică și sobronică.